Era o seară de vară, cu un cer de stele plin, când la o cafea afară stăteau toți cu Nastratin. La apusul zilei grele vorbeau de una și alta, despre zodii și stele, cum ne schimbă ele soarta. Unii ziceau că stelele firea omului o spun și că îi arată ce l-așteaptă pe următorul drum. Hai, Nastratin, spune cinstit, ce ți-e scris și hărăzit? Sub ce stea te-a pus destinul când pe lume ai venit? Nastratin, gândind, sorbi mai întâi puțin din cafea. Cardamomul zdrobit din ea o făcea de catifea. A trecut ceva, Zise el. dar sunt sigur că am fost miel. Da, îmi amintesc perfect că m-am născut sub semnul acel. Nu există zodie miel, poate ai vrut să zici berbec. Bărbații au început să râdă de el ca de un zevzec. Nastratin puse jos ceașca, privi scurt cerul înstelat și, fără să șovăiască, replica pe loc le-a dat. Sunt mai mult de 40 de ani de când mi-a fost ursit, timp în care mielul, sigur, un berbec a devenit. Din tocmeala neînțeleasă, bani dând, rămâi fără casă. Nastratin Hogea, adesea după cele ce făcea, astăzi se îmbogățea îndată și mâine iar sărăcea. Astfel, dar el iar odată, sărac după cum era, neavând de cheltuială nici măcar chioară para, se tot socoti în sine cum ar face vreun mijloc, prin vreo năzdrăvănie, să dea iar peste noroc. Și așa vine îndată la nevastă sa zicând: Dragă, ia că-ți dau în știre ceea ce am pus de gând. Eu zic că să vindem casa și să luăm ceva bani, decât să umblăm în vreme flămânzind și tot golani. Vai de mine! Ea îi zise: Apoi unde să ședem? Vrei să rămânem pe drumuri și parale să avem? Ba nu! Hogea îi răspunse: Voi opri din loc cevaș, numai pe cât să ne facem un cât de mic bordeiaș. Nevasta în contră se puse în fel de chipuri, nevrând. El iar altele îi zise și s-o vândă tot cerând. În cele mai de preurmă el, cu a o mângâia, o înduplecă prea lesne ca să voiască și ea. E sare cam mic muștarul la amândoi, dar asta nu e un cusur chiar atât de mare. Deci, știind el că se află în sat un oarecare bogat, fără să mai zăbovească, la dânsul a alergat. Și s-o cumpere-i propuse, un preț prea ușor cerând, ieftină să-i se pară și s-o vândă mai curând. Bogatul, văzând că cere pe dânsa numai atât, ca să o ia cu toată voia, fu gata numai decât. Și deși lui într-atât de ieftină i s-a părut, el tot dori să-i mai lase din prețul ce a cerut. Hogea i mai scăzu prețul, dar de fapt nici nu-i păsa, că pe oricât avea să vândă, lui tot bine îi venea. Și către cel bogat zise: Las la acest preț, dar îți spui că în peretele casei vreau să bat și eu un cui, care cui întotdeauna să se numească al meu, nimeni de el să se atingă decât numai singur eu. Într-un cuvânt, doar pe dânsul că stăpân și eu să zic, și încolo să n-am voie să mă ating de nimic. Bogatul, văzând cum casa Chilipir o cumpăra, nu se gândi mai departe, deși întâi se apăra. Dar văzând că Hogea nu vrea să o vândă în alt fel, zise în sine: Ce o să fie să aibă un cui și el? Și lăsându-se în voiai, îndată o cumpără, cu contract semnat la notar, și banii îi numără. Bătu și Hogea în perete un cui, cum s-au învoit, care și în acte cuiul lui Nastratin s-a numit. Eu nu știu să bat un cui, nevastă mea bate cuile. Mă rog, mutându-se dar în casă bogatul cumpărător, ca să păstreze mereu cuiul, îi rămase dator. Așa Hogea, într-o noapte, când toți dormeau, s-a sculat și la casa cea vândută îndată a alergat, strigând și bătând în ușă să-i deschidă mai curând. Și bogatul dinăuntru: Ei, cine este? Întrebând, Hogea: Eu sunt, îi răspunse. Dar ce vrei? L-a întrebat. Vreau să-mi văd cuiul din casă de la-ți întrebuințat. Accept și asta. Toate drăcovenile din lume le accept. Se sculă în grab, îi deschise, Hogea se uită zicând: Te-am văzut astă noapte în vis ceva de cui atârnând. Culcați-vă, nu-i nimic, acum văd visul m-a înșelat. Dar păziți ca niciodată să iasă adevărat, că altfel să strică prietenia. Nu, îmi vine greu. Îți
faci dușmani. Vii pe urmă peste 2 luni la mine și să spui că... Altădată, iarăși Hogea, la miez de noapte venind, începu să bată în ușă când se afla toți dormind. Cumpărătorul de casă Cine este? a întrebat. Eu sunt, eu. Ce mai vrei? Nastratin Hogea către dânsul a strigat. Dar ce vrei? L-a întrebat iară. Răspunse el. Vreau să-mi pui căciula ce o port ziua acilea într-al meu cui, că în bordeiul meu nu e niciun cui unde să bat. Și nu vreau să-mi văd fesul cum stă pe jos aruncat. Cumpărătorul de casă îi zise. Păi în ce fel? Tot așa o să-mi vin noaptea? Vezi bine, Răspunse el. n-avem condiția asta să fiu stăpân pe al meu, o să vin ziua și noaptea și oricând o să vreau eu. Care va să zică, dară? Cumpărătorul a zis. Mi-am dobândit eu beleaua cu tine cu forme în scris. Nici o belean. Zise Hogea. Ce te supără un cui și că viu câteodată ceva pe dânsul să pui? Ăsta da, om de afaceri. Altădată veni Hogea, o frânghie în mâini având, și începu de cui să o lege către ai casei zicând. Azi nevasta spală rufe și vreau frânghia să întind din cuiul meu de aici și de bordei să o prind. O, vai de noi! Începură ai casei a se văita. Ce păcate ne goniră să cumpărăm casa ta, că ne amețim și cu cuiul cel socoteam bagatel și acum n-avem pace necăjindu-ne cu el. Mare șmecher. Cine-și poate închipui până unde poate merge mișelia omului? Într-o zi iar veni Hogea în mână cu un bojoc și la târnă în cui, zicând că în bordeiuș n-are loc. Nemai având ce mai face, fiind învoiți astfel, într-o zi de supărare zise Frate, către el. dă-mi banii pe jumătate din ceea ce-ți numărai și-ți ia înapoi casa, că nu am cu tine trai. Voi fi căit în viață de prostia ce-o făcui, că m-ai omorât cu zile cu blestematul tău cui. Nastratin știa prea bine încă de când îi vindea că bogatul cu pagubă înapoi o să-i o dea. Dar tot făcu ceva nazuri, ținându-se cam semeț, zicând Eu cheltui banii. ca să-i o scază din preț. Cumpărătorul îi zise. Dă-mi dar numai pe un sfert și încolo a treia parte cu tot sufletul ți-o iert. Doar atât se mai poate, Îi răspunse Nastratin. că voi găsi mi se pare să-ți număr așa puțin. Și așa cumpărătorul ceru cu paguba sa să scape de supărare și casele ai lăsa, decât să stea să mai umble în dandanele, judecăți, după reaua sa tocmeală, știind că n-are dreptăți. Iar Nastratin se alese și cu case și cu bani, nemai umblând să se plângă că sunt săraci și golani. Șezând pe tronul strălucit, regele poruncește. Grăiți, voi, înțelepții ai mei, ce soartă mă însoțește. Cât timp mai am pe acest pământ? Ce moarte mi-e scrisă? Și încearcă toți să-i prezică data cât mai precisă. 5 ani mai ai, o preamărite, de sta pe al lumii tron. Aveți 10 ani în față, nu-l ascultați pe bufon. O să trăiești un veac întreg, sau chiar mai mult de atât, cred. Veșnic ești, ca anotimpurile ce mereu se succed. Mințiți! Numerele voastre sunt ba prea mari, ba prea mici. Vă voi decapita pe toți. Călăule, ia-i de aici. Și apoi se uită la Hogea. Tu ce spui, Nastratine, cât mai trăiesc? Dar spune drept, nu-ți bate joc de mine. Tu și eu, prealuminate, suntem legați de moarte. Așa mi-a zis un înger apărut în vis azi noapte. Vom muri în aceeași zi, că suntem frați de soartă. Ne e dat să plecăm deodată pe a morții poartă.